Ce e cel mai greu când iubești pe cineva, dar știi că nu poți să fii lângă el? Poate dorul de sărutările lui, de atingerea lui. De clipele când te lua în brațe. Și poate de asta uneori nu reușești să pui punct de tot. Te rog că ești însărcinată și chiar n-ai nevoie de asta. Bine, dar să ai grijă, da? Da. Lea! Hai, nu s-a fit, nu e frumos să ignori. Bună dimineața! Ce cauți în casa mea? Ia loc, te rog. Pleacă de aici. Te rog, ia loc. Eu. Uite, e ascultătoare. Tata, știu că ești aici pentru mine, da? Lasă-o pe Lia în pace. Dar ce te face să crezi că aș vrea să-i fac ceva? Sunt în casa ei. Așa și? Nu ești liberă să duci oriunde vrei. A, e liberă? Da. Da, păi poți să pleci. O să plec. Dar înainte aș vrea să aflu de ce, dacă e liberă să fie oriunde, e tocmai aici. De că sunteți așa bune prietene. Nu avea unde să se ducă. Ce urmărești? Vezi că nu-i cu minte aici. La ce te gândești? La cine vrei să spui? Gabi, te rog. N-am chef în dimineața asta să-ți aud vocea aia. Da, Dana. Alo, mă auzi? Vorbește mai tare, te rog. Nu pot să vorbesc mai tare, că mă aude. Cine? Gianni. Gianni e aici. Ce? Da. Acum e cu Lia și... Zic că el mie să tac. Mă, Gabi, că și tu ți-alegi momentul perfect când te faci mișto. Și tu ce faci? Unde te duci? Mă lasă mână în singură? Păi mă duc la Sorin să-i spun ce s-a întâmplat, că doar Dana e sora lui, nu?
da, bravo! Bine că vă pasă la tot de ea. Hai, Alice! Alice! Pe ce faci, nu cobori la masă? Nu pot să mănânc. Trebuie să mănânci ceva. Trebuie să te pui pe picioare. Mai ales în situația ta. Și care e situația mea? A? Aia de femeie părăsită? Petru e jos la masă. Cum adică e jos? E jos? Da, l-a dus pe Robi la școală și s-a întors să mănânce. N-a plecat? Nu, mamă. Nu te lasă el, că știe cât îți e de greu. Eu nu vreau să stea cu mine din milă. Mm-hmm. Dar voiai să stea pentru un copil, nu? Au, știi ce? Eu am făcut tot ce am putut. Știu. Și foarte bine. Și acum ia tot ce poți și ce ți se oferă. Chiar dacă e acum din milă. Poate că o să realizeze că familia asta e mai importantă. Haide! Când, mama? Când? Zi-mi și mie când o să realizeze. Eu nu mai pot. Pur și simplu am încercat tot ce era de încercat. Nu mai pot, am obosit. Păi ce-ar fi să nu mai încerci nimic? Doar să fii prezentă. Adică? Pur și simplu să fii prezentă. Să nu mai depui niciun efort. Hm? Să fii tu însăți. Aia de care s-a îndrăgostit. A? Asta aș putea să... Păi, vezi, așa te vreau. Hai! Fă-te frumoasă! Sunt frumoasă! Și mai frumoasă! Gianni s-a dus la Lia. Păi de ce? Carla a fugit de acasă și s-a dus la Lia să locuiască acolo. Faci mișto de mine, nu? Nu, n-am chef de miștouri, crede-mă. Mamă, ce nașpa, îți dai seama acum o să afle și să vezi tu ce se complică situația. Știu și asta încerc să previn. Pe zi. Zi cu ce pot să te ajut eu. Vreau să știu toată povestea, clar. Pentru că Lia nu mi-a zis chiar tot. Petru, eu pot să-ți zic doar ce am văzut. Orice de ajutor, orice, zi-mi ce s-a întâmplat, zi-mi ce știi. Faza e că Elena, bona Carlei și Gianni, care era Gianni și o mai ciupea și știi cum e, că se dădea la ea, în fine. Nu, chiar nu înțeleg. Fata asta îl ține la distanță tot timpul, dar a fost o seară în care Gianni s-a certat cu nevastă sa și... Așa, dar stai, tu erai acolo? Da, am fost acolo, pe bune, unde? Mi-a povestit fata când a venit să-mi spună că e însărcinată. Și eu am fost aia care a ajutat-o să plece la Constanța. Și, mă rog, mi-a spus... Gianni, care are niște probleme de familie, dar lucrurile s-au rezolvat mult mai simplu când i-am găsit pe altcineva, îți dai seama, și... N-am mai întrebat nimic de ea. Deci e posibil ca Gianni nici să nu se gândească, nu? Doar dacă îi zice Carla ceva. Ce vorbești? Măi, Petru, Gianni nu e fraier. Îți spun că o să se prindă. Și cred că cel mai bine ar fi să-i spuneți voi. Nu. Lia nu vrea să aibă de face cu el. Și eu vreau să-i respect decizia asta. Ok. Atunci. Nu, da și tu înseamnă. Sigur. Mersi mult. Hai, cuplă. Hei! Ne apucăm de treabă? Ce faci, mă? Păi, treci la treabă. Da? Păi, eu te supervizez, hai. Da. Hai. Thank you.
ceva. Ziceți ceva. Una din voi, ziceți ceva. Puteai să te duci la Herculane, la Fetești, la Milano, în Balta Albă. De ce dintre toate locurile din lume ai ales să vii aici, în casa dușmanului meu? Nu e casa lui Petru, e a mea. Ne-am separat. Condoleanțe. Și ți-a lăsat casa? Atunci chiar nu înțeleg. De ce e fiica mea aici? Ce nu înțelegi de ce? Pentru că nu am pe nimeni, tată. Și Lia a zis că mă ajută până găsesc ceva. Te ajută? Cu ce te ajută? Îți dă bani? Îi dai bani? Are asta unde e? Să stea. Ce om bun ești tu. Vrei să o las pe străzi? Carla are o casă. Carla, tu ai o casă. E casa în ta. În care nu mai vrea să stea din cauza ta. Te rog, nu te băga. Tata, aia e casa ta și poți să... De ce te tot bagi? Te-a pus Petru? Asta e? Să o îmbârliși pe fiica mea? Petru? Ce Petru? Asta e? Nu, ți-a zis că s-au separat? Minte. Nu mint. Minți. Nu mint! Ba da. Și ce face? Vrea să mă răpească ultimul lucru pe care îl iubesc. Asta tu e. Tu ai îndepărtat-o. Nu e adevărat, ia, gata, nu. Dar ăsta e adevărul, nu mai vrei să stai acolo din cauza lui. Taci din gură. Nu e de mirare că fiica ta nu mai vrea să aibă de-a face. Taci! Sau ce? Lia! Ia zi, pui pe cineva să mă împuște din nou? Lia! Nu, poate mă ocup personal de data asta. Bună! Am fost la supermarket să iau de aleguri. Păi ce faci? Eu te-am lăsat pe tine la circuit. Păi da, mă, nu, că am fost la circuit, dar l-am lăsat pe Rica acolo, în locul meu, să muncească el. Ce? Pâine n-ai luat. Pâine nu, eu sunt la cură, tu nu știu. Mă rog, mă duc să le pun în frigider, că... Bine, bă, că ți-ai luat banane. Da, lasă că... Auzi? A. Dar zici și mie, tu vii, pleci când vrei tu de la circuit, a? Da, mă, da, lasă că muncește Rică. Auzi? Petru ne-a mai lăsat câte un bilet înainte, dar de când cu Gianni, ăsta nu ne mai lasă nimic, e totul mort acolo, nu mai mișcă nimic. Nu înțeleg ce bilete vrei să-ți lase Gianni când ăsta abar n-are de circuit. Păi atunci de ce l-a luat? Uite, auzi că e unul acolo, frumos, deșteptică și moare dacă nu lucrează cu el. Bă, du-te mai aici, de ce l-a luat? Că e pe contre cu Petru, înțelegi? Pe contre, am? Mai ales acum. Care-i treaba? Care-i contre? Care-i treaba? Că nu, m-am prins că e ceva. Care-i secretul? Ha, mă, te rog eu frumos, că m-am prins că e un secret între tine, Maria, Petrica. Zi și mie, te rog eu. Doamne, că bați câmpii. Bă, fii atentă. Eu o fac pe prostul, dar prost nu sunt. Jura. Hai, mă, te rog eu frumos, zi-mi și mie, mă, că știu să țin un secret. Ce naiba? Lia e fata lui Gianni Rocca. Tu mă iei de mai mult, soi. Pe bune. Hai, mă, ce naiba? Te rog eu frumos, zi și mie care e secretul. Te rog eu frumos, zi și mie care e secretul. Vezi că... Păi, eu tocmai ți l-am spus. Lia e fata lui Gianni Rocca. Bă, dacă faci așa mișto de mine, ce mă crezi prost pe bune? Hai, lasă-mă, drept. Băi... Rusu, lasă-ne-n pace. Nu zic că nu-ți fac nimic. Mă rog, nu-ți fac nimic ție la ele, mă mai gândesc. N-am cum să vă las să ieșiți afară. Mai stai ceva un pic. Hai că știi bine că eu pot să scap. E bun noroc data trecută, nu se mai întâmple asta, stai liniștită. V-am spus, e foarte simplu. Gianni vorbește ceva cu Petru, după care vă dezvoceți unde vreți voi. Eu am nevoie la baie acum. Aolea, mă, e cu asta de clasa întâi? Tu nu vezi că e însărcinată? Păi și ce, am vreo vină? Rusu, las-o la baie. Nu am cum să o las, nu-mi faceți probleme. Ține-te și tu un pic. Sigur, și dacă nasc tot așa, vrei să mai țin puțin, nu? Da, naști? Nu naști. Poate nasc. Dar nu naști, nu se vede. S-ar fi văzut ceva, sunt niște semne, nu?
Știi că poți să ieși pe aici, da? Eu zic că nu vrei să le lași pe ele singure cu mine aici, hm? Ia mai bine deja locul tău. Ai vrut să vorbim. Zici ce cauți aici. Veniți să o văd pe fiica mea. Ai văzut-o? E bine. Poți să pleci. Te rog. Ți-am zis că poți să pleci. Stai jos. Noi doi am avut o înțelegere, nu? Erai om de cuvânt. Adică? Adică eu nu mă amestec în treburile tale, tu nu te amesteci în treburile mele. Așa, și cu ce m-am amestecat eu în lucrurile tale? Pe ce caută Carla aici? Nu știu, treaba aici ce faci? Vrei să o întorci împotriva mea. Ce să fac? Vrei să întorci propriul meu copil împotriva mea? Să mă părăsească, să rămân singur? Asta vrei? Abia dacă am schimbat două vorbe cu ea. Atunci cum se face că ea și Lia sunt cele mai bune prietene? Nu știu. Nu-și ba știi. Dar nu vrei să-mi spui. Dar de ce nu întrebi pe ea? Nu pot să o întreb pe ea. E supărată pe mine. Și efectiv nu știu cum să o fac să mă ierte. Să te ierte? Tu nu meriți iertare. Nu meriți, aia fix de judecata ta, am nevoie acum. N-am zis că eu n-am păcate. Am și-o păcatele mele. Dar poate pentru ale mele mai există niște iertare pe lumea asta. Mm-hmm. Dar eu nu am. Nu. Oamenii ca tine nu mai merită o șansă. Oamenii ca mine. Știi tu de ce sunt în stare oamenii ca mine? Eugenia acolo, e clar că știe ceva. Mi-e frică, Andy. Dacă ăsta o să creadă că Petru a ținut-o pe Lia să nu-i spună. Atunci o să se răzbune. Dacă Petru pățește ceva, să știi că sora ta o să nebunească știu, de tot. Știu, nu știu vreau să mă gândesc. Nu știu ce face. Și, va ieși cafeaua? Păi... Să știți că nu-i frumos să aveți secrete. Mama, vorbeam de Petru și n-am vrut să-i auzi numele din mă. Că ce? Că s-a dus să salveze pe piticanii aia? Asta și... Că e Gianni acolo și e periculos. Dacă pățește ceva, e din vina oleia. Hai să nu ne mai gândim numai la ce e mai rău, nu? Hai să mergem și noi. Noi, ce să facem acolo? Dacă pățește Petru ceva, dacă îi face Gianni ceva, vorbesc eu cu el să nu-i mai facă. Am uitat, iartă-mă că sunteți voi best friends, serios. Mă vii sau nu? Nu. Am o idee mai bună. Unde te duci? Să-mi iau telefon. Mai e ceva? Ce? Mai e ceva ce vorbeai cu Andy și eu nu trebuie să știu. Hai, zice. Să știi că am tot vrut să-ți spun. Și totuși nu mi-ai spus. Lia este fiica lui Gianni Rocca. Ce? Da. Da. Auzi? Contul al lui Giuseppe în Italia, mai avem ceva? Nu foarte mulți. Adică nu suficienți încât să ne putem baza pe asta. Eu am nevoie să rulez mult mai mulți bani ca să pot să întrețin transportul. Am niște bani în Elveția, dar mă rog, vreau bani de zile negre. Îi rămână Carlei ceva în caz că pățin ceva definitiv. Tot nu se strâng prea mulți. Hai să vină pizzeria. Ce se bani eu? O vindem, eu baracă și așa mai... Păi, Gianni, nu putem în locul nostru de suflet. Și nu valorează prea mult. Circuitul ar valora mai mult. Da. N-o să vândă Petru
în viața vieții lui pentru toți banii din lume. Neața, unchiule. Aha, Neața, ce faci? Hai să mănânci cu noi. Nu, mersi. Nu vrea, pentru că sunt eu de față. Vezi? Mă bucur că te-am văzut. Și eu. Vezi? Mă ignoră. Și ce-mi zici ceva, nu? Bine că n-ai copii. Îi faci, îi crești, după aia te ignoră. E, hai. Carla e ca și copilul meu, da? Și eu am crescut-o mai mult decât tine. Cred că ai crescut-o prost. Pentru că e prost crescută. Bun. Deci Fabian are niște băieți, dar trebuie să-i spunem ce vreți exact să-i facă. Să o învețe minte, ce să-i facă. Din partea mea poate să o omoare. Nu, să nu exagerăm. Nu, e suficient să o atenționeze un pic. Da, acum voi decideți exact cum și în ce fel. Nu vreau să o ai pe conștiință. Lucrurile astea ți se întorc împotrivă, să știi. Ei, da, exact. Ea mi-a omorât mie copilul și acum nu poți să o omori. Nu se poate așa ceva. Nu vei putea trăi cu asta. Ba da. Nu te las! Este suficient să o sperie. Înțelegi? Vreau să înțeleagă că există dreptate divină pentru tot ce a făcut. Păi, dacă vorbim de dreptate divină, Lia i-a luat de Alice ce avea ea mai de preț. Copilul? Nu, dragă, pe Petru. Pardon. Așa? Trebuie să ne gândim ce are asta mai de preț și ea, pe lângă Petru. Ce are, că n-are nimic? Nimic. Afară de niște reclame în care făcea ea balet. Asta e. Ce? Baletul. Alice, că și cum îi luăm baletul? Așa îi luăm? Ce? Cum? Nu, dar poți să-i rup picioarele. Eu cred. Doamne, voi vă dați seama? Deci imaginați-vi-l pe Petru, cum stă lângă ea, care se plânge de un stop. Vai, picioarele mele, vai, nu mai pot să mai dansez toată viața, vai, ce tragedie, vai, nu mai pot, vai, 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 vai. Tot timpul cu fața aia tristă și cu nasul în batistă, voi vă imaginați cum deliciu ar fi. Deci, hai să înțeleg și eu ca să știu ce spun. Așa. O să-i rupă picioarele? Da. Jos. Iar mă enervez de la prima oră. Că nu beau. Ești aici în fiecare zi. Nu bei, nu te vezi cu nimeni. Și chiar vrei să cred că nu ești un bătrân dubios care umblă după fete mai tinere? Uite, vreau să vorbim. Serios. Doar asta vrei. Eu sunt bătrân. Da, se vede. Și mai am câteva lucruri pe lumea asta pe care trebuie să le fac înainte să mor. Să te culci cu mine nu e unul dintre ele. Uită-mă un pic. Am o datorie față de mama ta. Ce treabă ai tu cu mama?
La? Doar prin mesaje. E ok. Gianni nu bănuiește nimic? Nu cred. E, nu. E, hai, e Gianni. Poate să apară din clipă în clipă aici. Spui asta doar ca să stai aici. Și ce e greșit în asta, Lia? Ce e greșit în faptul că vreau să te protejez? E greșit că te folosești de chestia asta ca să stai aici și să ne împăcăm. Și asta e atât de îngrozitor, nu? Vai, ce monstru sunt. Vreau să ne împăcăm, îți dai seama? Dar de ce forțezi lucrurile? Pentru că în câteva zile divorțul. Și crezi că în câteva zile mă răzgândesc? Da, eu așa sper. Dacă te porți așa, nu. Păi și cum ai vrea să mă port? Spune și mie. Nu știu. Acceptă că nu mai poți să faci nimic. Mai vrea cineva pâine prăjită? Da. Eu nu mai vreau nimic. Te ajut eu. La fiecare pas, trecutul e cu tine. Și te ține pe loc, te sugrum. Gata, s-a rezolvat. Și uneori te pune la pământ. Tam.